Bună, dragii mei! În acest video am să vă vorbesc despre cele 10 fericiri, dar într-adevăr există și aceasta în viața de familie, pe care le-am întâlnit pe site-ul Doxologia. O să vă dau interpretarea mea la fiecare dintre ele. Prima fericire este: fericită este casa unde Hristos domnește. Eu aș spune fericită este familia unde Dumnezeu este prezent în fiecare zi. A doua fericire este: fericită este casa care are ca îndreptar Sfânta Evanghelie. Eu aș spune fericită este familia care studiază învățăturile Bibliei și le urmează. A treia, fericită este casa unde toți se roagă. Eu aș spune fericită este familia în care soția se roagă împreună și mai apoi li se alătură și copiii. A patra fericire, fericită este casa unde soții trăiesc sub același acoperiș, în dragoste reciprocă, îngăduință și iertare. Eu aș spune fericită este familia unde soții au puterea de a se îngădui și a se ierta reciproc, manifestând o dragoste puternică unul față de celălalt. A cincea, fericită este casa în care membrii ei se respectă și au înțelegere deplină unii față de ceilalți, încât nicio problemă neplăcută nu există între ei. Eu aș spune, fericită este familia în care soțul și soția se respectă reciproc și nu îngăduie ca problemele să apară între ei și să nu fie rezolvate. A șasea, fericită este casa unde membrii ei sunt copii credincioși al lui Dumnezeu și trăiesc o viață duhovnicească a Sfintei Biserici, încât nu se primejduiesc să devină victime ale duhurilor răutății. Eu aș spune că fericită este familia în care soțul și soția îl au ca tată pe Dumnezeu și trăiesc viața de zi cu zi în rugăciune, având o viață duhovnicească, astfel că ei evită penetrarea a duhurilor rele în viața lor și în casa lor. A șaptea fericire, fericită este casa unde membrii ei cunosc învățătura de credință ortodoxă, neaflându-se în pericolul de a se abate de pe calea cea dreaptă prin învățătura ereticilor. Eu aș spune fericită este familia în care soțul și soția sunt credincioși, ortodoxi, de exemplu, și continuă să studieze credința lor, învățăturile de credință ale religiei lor și să citească din scrierile Sfinților Părinți și ale Bibliei pentru a deveni tot mai puternici și mai înțelepți. A opta fericire. Fericită este casa unde membrii ei trăiesc cu stăpânire de sine și cu înțelepciune, încât nu se află în pericolul de a cădea victime ale ispitelor veacului. Eu aș spune fericită este familia unde soțul, soția, copiii trăiesc o viață în Dumnezeu și sunt îngăduitori unul față de celălalt,
manifestându-se unul față de celălalt cu înțelepciune și dând dovadă de stăpânire de sine, astfel încât să nu fie ispitiți de toate ispitele acestei lumi în care trăim, moderne, așa zisă modernă. A noua fericire, fericită este casa unde membrii ei trăiesc cu prudență, cu împătare și în conformitate cu principiile moralei. Eu aș spune fericită este familia în care soțul și soția sunt cumpătați în relațiile lor unul față de celălalt, sunt plini de prudență și duc o viață morală, o viață conform învățăturile creștine și învățăturile Bibliei. A 10-a fericire, fericită este casa unde domnește dragostea, că unde domnește dragostea este și binecuvântare, iar unde se revarsă binecuvântarea, acolo este prezent Hristos. Unde este El, este mulțumire, bucurie, pace și o stare de liniște. Eu aș spune fericită este familia, unde soțul și soția se iubesc împreună. Astfel, Dumnezeu, binecuvântând unirea lor de iubire și revărsând cât mai multe binecuvântări în sânul familiei lor, pentru că acolo unde Dumnezeu își face prezența, El va aduce mulțumire, bucurie, pace și o stare de liniște, atât pentru soț cât și pentru soție și pentru copiii lor care vor urma să apară în familie ca un dar de la Dumnezeu. Acestea sunt cele 10 fericiri, dragii mei, și v-aș îndemna să găsiți și voi o fericire corespunzătoare fiecăreia dintre cele 10 și dacă doriți puteți să le postați mai jos sau să mi le trimiteți să le văd și eu. Vă mulțumesc și cu aceasta vă doresc o zi cât mai frumoasă și o căsătorie binecuvântată în care să fie prezente mereu aceste 10 fericiri, pentru ca să vă aducă pace, bucurie, sănătate și liniște în familie și cât mai multe fericiri binecuvântate. O viață duhovnicească, plină de iubire, rugăciune și Dumnezeu să fie mereu prezent în mijlocul vostru și al copiilor voștri.